Iubiți frați și surori, doamnelor și domnilor, cuvântul lui Dumnezeu pentru învățătura noastră și pentru binecuvântarea noastră în această dimineață este în Evanghelia după Ioan, capitolul 4, citesc de la versetele 46 la 54. Evanghelia după Ioan, capitolul 4, de la versetele 46 la 54. Să ascultăm cuvântul Domnului. Iisus s-a întors deci în Cana, din Galileea, unde prefăcuse apa în vin. În Capernaum era un slujbaș împărătesc al cărui fiu era bolnav. Slujbașul acesta a aflat că Iisus venise din Iudeea în Galileea, s-a dus la el și l-a rugat să vină și să tămăduiască pe fiul lui care era pe moarte. Iisus i-a zis, dacă nu vedeți semne și minuni, cu niciun chip nu credeți. Slujbașul împărătesc i-a zis, Doamne, vino până nu moare micuțul meu. Du-te, i-a zis Iisus, fiul tău trăiește. Și omul acela a crezut cuvintele pe care le spusese Iisus și a pornit la drum. Pe când se pogora el, l-au întâmpinat robii lui și i-au adus vestea că fiul lui trăiește. El i-a întrebat de ceasul în care a început să-i fie mai bine. Și ei au zis, ieri, în ceasul al șaptelea, l-au lăsat frigurile. Tatăl a cunoscut că tocmai în ceasul acela îi zisese Iisus, fiul tău trăiește. Și a crezut el și toată casa lui. Acesta este iarăși al doilea semn făcut de Iisus după ce s-a întors din Iudeea în Galileea. Amin. Iisus, în pasajul nostru, se întoarce în ținuturile Galileei. A fost în Samaria, dacă citiți prima parte a capitolului 4 din Evanghelia după Ioan, și acolo a vindecat inima unei femei. Și de asemenea a dus cuvântul mântuirii la samariteni care de data aceasta l-au primit cu multă bucurie și au primit mesajul mântuirii. Iisus Hristos spune un adevăr, nu am citit versetul, dar vi-l amintesc dumneavoastră. Iisus se duce, predică, vindecă, binecuvintează și face minuni acolo unde este primit. Și el spune, un profet, un predicator, un păstor, un lucrător al Domnului, nu este apreciat în patria lui, în țara lui, în localitatea lui, așa cum este apreciat în altă parte. De aceea, iată-l că se întoarce în Cana Galileei, unde făcuse prima minune, a transformat apa în vin. Locuitorii din Cana l-au primit cu bucurie, pentru că au văzut în el ceva deosebit. Și Iisus Hristos, dacă s-a simțit primit, apreciat, s-a întors înapoi în locul acela. Așa fac de fapt toți oamenii, unde te respinge, unde îți întorc spatele, unde te bruschează, unde te brutalizează. Nu cred că este înțelept să insiști și să le arăți la oameni cât de mare este Dumnezeu și cum te poate folosi Dumnezeu, pentru că nu vor să înțeleagă și nu vor să primească adevărul. Acum când este în Cana un slujbaș împărătesc, în limbajul grecesc al Evangheliei după Ioan ne spune deci că este un angajat special al împăratului.
Unii comentatori spune că acesta ar fi Manaen din scrierile lui Pavel, care a fost frate vitreg cu Irod, prințul devenit predicator, despre care am vorbit recent aici la Emanuel. Alții spun că acest slujbaș împărătesc e posibil să fie Cuza, despre care vorbește cuvântul Domnului, din casa împăratului, era primul ministru al lui Irod Antipa. Orice caz, este un angajat special al împăratului. În Capernaum era o bază militară romană și sigur că acolo unde era o bază militară romană erau și slujitori pe măsura reprezentării romane în regatul lui Iuda. Dar ceea ce vreau să menționez în introducerea mea este că anumiți comentatori ai Sfintelor Scripturi fac afirmația că acest slujbaș împărătesc este același personaj numit în Evanghelia după Matei, capitolul 8, de la 5 la 13, și în Luca 7, de la 1 la 10, un sutaș care a venit la Domnul Iisus Hristos în Capernaum pentru o cerere specială să-i vindece robul. Eu sunt de opinie, așa am să vă arăt de ce, că slujbașul împărătesc din istoria textului nostru de astăzi este un personaj cu totul diferit de sutașul din Capernaum. Da, amândoi sunt din Capernaum, dar sunt două personalități distincte. Am să vă prezint 5 argumente pentru care este diferență fundamentală între cei doi și sunt două cazuri de vindecare diferită. Primul argument. Slujbașul împărătesc din istoria noastră a căutat vindecare pentru fiul său. Sutașul din Capernaum a căutat vindecare pentru robul său. Sunt două lucruri diferite. 2. Slujbașul împărătesc, deși era din Capernaum, a căutat ajutorul lui Iisus Hristos în Cana, spune textul nostru. Sutașul din Capernaum a căutat ajutorul lui Iisus Hristos pe când Iisus Hristos era în Capernaum. 3. Fiul slujbașului împărătesc suferea cu o febră puternică, pentru că așa spune aici, ieri l-au lăsat frigurile, pe când robul sutașului suferea de paralizie. Sunt două cazuri distincte. Al patrulea argument, că nu sunt unul și același caz. Slujbașul împărătesc a dorit ca Iisus să meargă în casa lui, pe când sutașul a spus, nu veni în casa mea, spune un cuvânt și mi-ajunge. Și al cincilea, ultimul argument pe care vi-l spun, ca să vedem deosebirea între cele două cazuri din Capernaum, este că Iisus mustră necredința slujbașului împărătesc în prima fază, pe când, în cazul sutașului, Iisus laudă credința lui. Matei 8:10. Prin urmare, avem două cazuri diferite. Se întâmplă în același oraș, în Capernaum, dar pe robul sutașului, Domnul Iisus Hristos îl vindecă pe când Iisus era în Capernaum, iar pe fiul acestui slujbaș împărătesc îl vindecă pe când Iisus Hristos este în Cana. Geografic, dacă vreți, Cana era un orășel mic pe vremea Domnului Iisus Hristos, la aproximativ 15-20 de mile distanță de Capernaum.
Iar acest angajat împărătesc se vede că a auzit de Iisus Hristos, a venit în Cana și a cerut vindecarea fiului său. Și chiar merge până acolo încât spune: Doamne, grăbește-te că micuțul meu e pe moarte. Datorită acestor cuvinte ale acestui angajat împărătesc și datorită faptului că și noi reacționăm de cele mai multe ori la fel, mesajul meu în această dimineață pentru dumneavoastră se va intitula: Doamne, poți veni mai repede? Doamne, poți veni mai repede? Cam toți am vrea mai repede, nu este așa? M-am bucurat de mărturia fratelui Florin în dimineața aceasta. S-a dus să primească ajutor pentru housing, un loc unde să stea. A întâlnit o pereche care a spus: de 14 ani batem la porți și nimic. Dar nu s-a descurajat. A aplicat și într-o săptămână a primit răspuns. Se poate și mai repede, nu? Se poate. Cu Dumnezeu se poate. De aceea, haideți să vedem în textul nostru 5 aspecte distincte legate de această vindecare și de maniera în care Domnul Iisus Hristos a procedat ca să săvârșească această minune. În primul rând, circumstanțele vindecării. Cuvântul Domnului ne spune că lucrul se petrece în Cana, dialogul este în Cana, vindecarea este în Capernaum. Deci primul este perimetrul acțiunii. Iisus a venit din nou în Cana Galilei. Acest din nou, care îl găsiți în traducerea Fidela, spune că el a mai fost în Cana. Noi știm că a fost atunci la nuntă. Și când a fost în Cana și a fost primit bine, ascultat, el a găsit plăcere să se întoarcă în acest loc, în acest perimetru, pentru că, așa cum vă spuneam în introducere, el nu se duce unde nu este chemat, nu se duce unde nu este așteptat. În casele, în familiile în care Iisus Hristos este respins, nu intră, pentru că el este Dumnezeu și ar trebui să ne zmerim să-L chemăm în casele noastre, să-L primim cu bucurie în casele noastre, să-L primim cu bucurie în bisericile noastre. Nu să-I facem doctrine după sistemul în care am crescut, trebuie să ne uităm în Scriptură și să vedem ce spune Scriptura. Poate Iisus Hristos să vină în mijlocul nostru? Poate. Poate Iisus Hristos să facă vindecări divine și astăzi? Poate. Dacă nu poate, atunci El nu mai este același ieri, azi și în veci. Dar El este același ieri, azi și în veci. Și de aceea să nu-I dictăm noi ce poate și nu poate, pentru că El poate toate lucrurile bune, El nu poate păcătui, dar să se ocupe de nevoile oamenilor, El poate și-a putut în tot timpul. Și o va face chiar și astăzi. Problema din minune. Ioan spune că acest slujbaș împărătesc i-a vorbit despre fiul său care este bolnav pe moarte. Dați-mi voie să mă adresez puțin tinerilor. Tinerilor, vreau să știți un lucru. Voi trebuie să fiți primii care să vă grăbiți, să vă pocăiți și să vă împăcați cu Domnul. Și să vă spun de ce. Prima înmormântare în lume n-a fost a unor bătrâni. A cui a fost? A unui tânăr, a lui Abel. Și acest copil este bolnav pe moarte. Omenește, noi așteptăm ca părinții să îngroape copiii să îngroape părinții. Dar prima înmormântare a fost aceea în care părinții și-au îngropat copilul.
Adam și Eva au îngropat pe Abel. De aceea trebuie să învățăm din această problemă. Nu vârsta dictează cât trăim. Viața noastră este pe degetul lui Dumnezeu. S-a împlinit firul, răsucit pe degetul Domnului, s-a încheiat cu viața mea, s-a încheiat cu viața ta. De aceea, pocăința este poruncită tuturor oamenilor. Dacă ne rugăm și spunem, Doamne, poți veni mai repede ca și acest părinte? Și Domnul Iisus Hristos spune, poți să te pocăiești mai iute? Poți să te împaci cu Dumnezeu mai repede? Planul din minune a venit din Capernaum în Cana. Și aici, slujbașul împărătesc a persistat în cererea lui pentru copil. Și după cum vom vedea, nu s-a descurajat la prima încercare și la primul test pe care Domnul Iisus Hristos i l-a administrat. Deci, dacă ne uităm cu atenție în cuvântul Domnului la circumstanțe, circumstanțele sunt speciale. Circumstanțele ne spun și nouă că trebuie să ne grăbim, să ne împăcăm cu Domnul. Și copiii, și părinții deopotrivă pot să plece, pot să fie chemați acasă. Al doilea lucru, deci în al doilea rând, contracararea din minune. Acest slujbaș împărătesc are o problemă, o problemă acută. Fiul lui este bolnav pe moarte. Dar Iisus Hristos îi dă un răspuns prima dată, nu numai lui, pentru că el vorbește la plural. Și slujbașul este inclus în acest plural. Un răspuns care, ai zice, te descurajează. Iisus i-a zis, dacă nu vedeți voi minuni, cu niciun chip nu credeți. De ce o astfel de contracarare în credință pentru minunea care este cerută de la el? Sunt două argumente pentru care. Primul este o rațiune divină în a proceda în felul acesta. Care este rațiunea? Rațiunea divină este ca să se evidențieze fie credința, fie necredința noastră în fața lui Dumnezeu. Dacă nu vedeți minuni, nu credeți. Și sunt oameni care spune, dacă nu răspunde Dumnezeu astăzi, eu am terminat cu pocăința. Și am întâlnit oameni care mi-au spus, mie Dumnezeu mi-a distrus credința. Și am zis, de acum, nu mi-a răspuns când am cerut eu, după cum am cerut. Și oamenii aceștia au curajul să-L înfrunte pe Domnul și să spună, Dumnezeu mi-a distrus credința. Dumnezeu nu distruge credința nimănui. Dumnezeu se bucură să vadă credință. Și ne vede credință cât un bob de muștar și pe aceea o onorează. Și cu aceea mută munții. Dar se vede că acolo unde repede se dă înapoi, nu este credință cât un bob de muștar. Atât de mare măcar. Însă unde este credință, chiar dacă ești prin cea mai mare circumstanță, cea mai dificilă situație, Dumnezeu intervine acolo. Dacă cercetați în arhive și veți vedea lucrul ce vă spun eu, la 11 septembrie 2001, atunci când a fost atacul terorist asupra Americii, în dimineața aceea, de neuitat, după ce a fost lovit World Trade Center, printre alții,
5 polițai newyorkezi au intrat în World Trade Center, în prima clădire care a căzut, ca să se ducă și să scoată oamenii care ar putea și să fie izbăviți de la moarte. Dar abia au intrat în clădire și în clipa aceea s-a pornit clădirea să coboare în jos, să se prăbușească. Toți 5 au fost prinși de metal și de plăci de ciment, 3 au murit pe loc și 2 au rămas în viață pentru că li s-a prins picioarele, mâinile, vă dați seama, au fost zdrobiți în felul acesta acolo sub greutatea cimentului, a clădirii, a zidurilor, a barilor de metal care s-au rupt. Și unul din ei, din cei 2 care încă erau în viață, era un om credincios, un om temător de Dumnezeu, un polițai credincios. În mărturia lui pe care am citit-o, spune așa: în durerea aceea cumplită, m-am gândit, voi muri. Pentru că cine mă poate scoate acum de aici, de sub molozul ăsta, o clădire așa de mare? Dar m-am rugat Domnului și am spus: Doamne, Tu poți să mă izbăvești chiar de aici, dacă mi-ai păstrat viața. Și spunea el, după ce am terminat rugăciunea, rugăciune scurtă, că nu era posibilitate să se roage lung, din pricina durerii și a condiției în care se afla, abia respira, pentru că era fumul acela, praful acela, mereu, spunea el, țevile de gaz explodau și flacăra focului venea pe noi 2 și până acolo, încât, spune, când din nou o țeavă din această de gaz a explodat, flacăra a fost așa de puternică, dar de data aceasta flacăra a avut direcție diferită din țeava aceea și a mers spre cei 3 ofițeri care muriseră. Și a rămas câteva secunde, spune el, pe unul din acești ofițeri, flacăra, și tocmai pe pistol și pe încărcătorul de gloanțe. 15 gloanțe avea în încărcător. Toate gloanțele au început să puște unul după altul, în toate direcțiile. Puteam să murim acolo de gloanțe, a spus. Dar Dumnezeu ne-a ferit de aceasta. Și când a terminat împușcăturile acestea, am zis din nou, Doamne, ai milă. Și când am spus, Doamne, ai milă, am văzut o lumină puternică în fumul acela unde nu vedeai nimic, o lumină puternică, și în lumina aceea a apărut o persoană îmbrăcată în alb și a venit spre mine. Nu i-am văzut fața, dar în mintea mea am știut că este Iisus Hristos. A venit până lângă mine și a pus mâna pe mine și a zis, vei ieși astăzi. Și a dispărut. Când am auzit și am simțit lucrul acesta, prezența lui Iisus Hristos, am început să strig către colegul meu care era ca și mine prins sub dărâmături și gemea de durere. Să știi că astăzi pe noi ne găsește și ne izbăvește. Și colegul m-a întrebat, cine ne izbăvește? Mi s-a arătat Iisus și Iisus se ține de cuvânt. Astăzi ne izbăvește. În mai puțin de 10 ore au fost ultimii 2 oameni vii care au fost scoși de sub dărâmăturile de la World Trade Center. Ultimii 2. În mai puțin de 10 ore. Pentru că Domnul Iisus Hristos se ține de cuvânt. Pentru că dacă ești prin circumstanțe potrivnice, acestea o rațiune, se vede ori necredința ta, ori credința ta, dependența ta de Dumnezeu. Asta este rațiunea divină. Și al doilea lucru, când Domnul zice, mai așteaptă,
se poate întări credința. Pentru că dacă a zis Domnul, mai așteaptă, n-a zis, mai așteaptă ca să vezi cum mori. Ce mai așteaptă ca să vezi ce fel de procedură voi folosi în dreptul tău, ce minune voi folosi în dreptul tău. Care a fost reacția? Deci primul lucru, rațiunea, reacția la astfel de răspuns. Reacția a fost aceasta. Credința a rămas în picioare. Omul acesta, angajatul acesta împărătesc, a zis: Doamne, vino că micuțul meu moare. Asta e tot ce știu. Și omul acesta a fost onorat în credința lui de Domnul Iisus Hristos. Pentru că cel de-al treilea lucru în această istorie pe care îl vedem este cuvântul pentru vindecare. Du-te, versetul 50, i-a zis Iisus, fiul tău trăiește. Și omul acela a crezut cuvintele pe care le spusese Iisus și a pornit la drum. Da? Imaginați-vă dumneavoastră această împrejurare. Omul acesta călătorește 15-20 de maile din Capernaum, vine la Iisus Hristos și îi spune: fiul meu este foarte bolnav, este pe moarte. Și Domnul Iisus Hristos la început îl pune într-o situație dificilă, spune: dacă nu vedeți bine, nu credeți, asta este problema voastră. Dar acum, în loc să zică: vin cu tine, vin cu tine să văd despre ce este vorba și ne grăbim, face altceva. Ce spune? Îi dă un cuvânt: du-te că fiul tău trăiește. Acest reprezentant al împăratului este așa de mișcat de cuvintele Domnului că nu-și face probleme. Nu-și face probleme. Dacă a vorbit Iisus Hristos, cuvintele lui sunt da și amin. Omul le-a luat ca atare și a plecat convins că Domnul Iisus Hristos îi vindecă fiul. Două lucruri se pot vedea aici. Primul este autoritatea cuvântului. Ca Domnul Iisus Hristos să lucreze, frați și surori, doamnelor și domnilor, ca Domnul Iisus Hristos să lucreze, noi trebuie să fim confidenți de autoritatea cuvântului lui Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos, fiți atenți, are putere, du-te! Cuvântul lui lucrează, fiul tău trăiește! Și Domnul Iisus Hristos nu este împiedicat de distanță, el este în Cana, dar fiul este în Capernaum. Iisus Hristos vede din Cana până în Capernaum și în această dimineață vede din cer până în Emanuel. Vede până în casa ta, vede până în casa mea. Crezi tu lucrul acesta? Este puterea cuvântului lui Dumnezeu. Cuvântul Domnului are autoritate și are o autoritate așa de mare încât Iov, într-o lume în care am spus de noi, este primitiv. Auziți ce zice Iov? El atârnă, spune, pământul de nimic. Poruncește pământului să se învârte pe un ax, pe o orbită, și pământul se învârte pe orbita aceea și îl ascultă. Așa e de mare cuvântul lui. Așa e de puternic cuvântul lui. Primul este autoritatea cuvântului, dar al doilea lucru pe care trebuie să-l vedem la acest angajat împărătesc, la acest slujbaș, nu numai autoritatea cuvântului, este ascultarea de cuvânt. Problema celor mai mulți este că se îndoiesc să asculte. Se îndoiesc să asculte. Du-te că fiul tău trăiește. Și ce a făcut? S-a dus. N-a plecat în momentul acela, pentru că se vede că era spre seară, era ceasul al șaptelea, era spre seară și avea de mers 15-20 de maile. Probabil că a rămas în Cana la un motel, a rezolvat alte probleme,
legate de funcția pe care o avea ca slujitor al împăratului și mâine, a doua zi, s-a dus. Nu l-a mai căutat pe Iisus Hristos să-l întrebe, deci mă pot duce liniștit, că e așa cum spui tu? Nu! Din momentul în care Iisus Hristos i-a spus, du-te că fiul tău trăiește, el n-a avut nici o dificultate ca să nu se ducă și să-și vadă de business-uri și apoi să ajungă acasă, după cum vom vedea imediat și după cum am citit, și să-și vadă fiul sănătos și binecuvântat. Este frumusețe și este putere în cuvântul lui Dumnezeu. Dar este așa de neglijat acest cuvânt al lui Dumnezeu. Este privit ca ceva, ca o povară pentru cei mai mulți. Le este greu și de aceea noi am dezvoltat acest proiect anul acesta în fiecare zi să citim cuvântul Domnului, în fiecare zi. Ați văzut că s-a pus pe ecran porțiunea de scriptură care o avem în săptămâna aceasta de citit. Pentru unii este o povară să citească cuvântul lui Dumnezeu. M-a întrebat cineva, nu vi se pare greu în fiecare zi, frate Goc, să stați atâtea ore, că mie îmi place să studiez mult, să citesc mult, să studiați cuvântul Domnului, nu vi se pare greu, nu vi se pare plictisitor? Mie nu. Eu găsesc în cuvântul lui Dumnezeu puterea lui Dumnezeu, găsesc în cuvântul lui Dumnezeu înțelepciunea nespus de mare a lui Dumnezeu, găsesc în cuvântul lui Dumnezeu bucuria inimii mele. Întrebarea este, ce faci tu cu cuvântul Domnului? În această dimineață aș vrea să-ți aduc aminte, este putere în cuvântul Domnului. Este autoritate în cuvântul lui Dumnezeu. Aduceți-vă aminte de Balaam, care, deși este angajat de Balac să blasteme pe Israel, el spune, oare nu pot să fac ce ți-am spus de la început? Nu vreau să vorbesc decât numai ceea ce îmi spune el să vorbesc. Și când Balaam îl mustră pentru ceea ce vorbește, când Balac îl mustră, Balaam spune, Dumnezeu nu este un om căruia să-i pare rău de ce a promis. Ce a promis, oare nu va împlini? Dumnezeu împlinește. Autoritatea cuvântului lui nu poate fi chestionată de nimeni. Autoritatea cuvântului lui rămâne aceeași în toate timpurile. Ceea ce ne trebuiește nouă este ascultare de cuvânt. Omul acesta a plecat la cuvântul lui Iisus Hristos convins că toată problema lui este rezolvată. În al patrulea rând, confirmarea minunii. Uitați-vă la versetele 51 la 53. Pe când se pogora el, deci acum este a doua zi, merge spre casă, l-au întâmpinat robii lui, au venit înaintea lui, plini de bucurie. Și i-au adus vestea că fiul lui trăiește. El a întrebat de ceasul în care a început să-i fie mai bine. Și ei au zis, ieri, în ceasul al șaptelea, l-au lăsat frigurile. Deci era cam 1 după masă, după ora noastră de aici. Ceasul al șaptelea este 1 după masă. Tatăl a cunoscut că tocmai în ceasul acela îi zisese Iisus, fiul tău trăiește, și a crezut el și toată casa lui. Ce a confirmat minunea aceasta? În primul rând este raportul slujitorilor. Au venit să-i spună, fiul tău trăiește. Apoi este ratificarea acestui raport. În versetul 52, tatăl a întrebat, și cum s-a întâmplat? Ieri la ceasul al șaptelea, ieri la 1 după masă. Pentru că în Israel o zi are 12 ore. Începe dimineața și până când la sfințit, la ora 12 se soarele, în calendarul religios iudaic. Ora 7 este ora 1 după masă. Când a început să simtă bine? Ieri, pe la ceasul al șaptelea. Cum? I-a dispărut febra.
Dacă a dispărut febra, însemnează că sursa de infecție a dispărut, pentru că ceea ce face febra este infecția din corp. Și dispărând infecția, însemnează că acolo s-a produs o vindecare. Acolo a fost intervenția lui Dumnezeu. Însemnează că Dumnezeu este stăpân peste distanță, Dumnezeu este atot cunoscător, știe ce fel de suferință, știe ce fel de probleme ai tu sau ce fel de probleme are cel pentru care te rogi, pentru care mijlocești. Dumnezeu cunoaște toate lucrurile. Autorul Epistolei către Evrei, așa cum știți foarte bine, merge până acolo și spune: totul este gol și descoperit înaintea aceluia cu care noi avem de-a face. Crezi lucrul acesta, că Domnul vede toate lucrurile? Vede. Lucrul acesta trebuie să te îmbucure odată și în același timp pe unii dintre noi trebuie să vă pună pe gânduri. Dacă Domnul vede toate lucrurile, oare ce este în mintea mea? Oare ce este în inima mea? Oare ce este în casa mea? De ce trebuie să mă pocăiesc? De ce lucruri trebuie să mă las? Unde trebuie să lucrez la sfințirea vieții mele? Pentru că, cum aminteam înainte, tot în Epistola către Evrei spune: urmăriți dar pacea și sfințenia, fără de care nimeni nu va vedea pe Dumnezeu. Dumnezeu nu face excepții, pentru că El este sfânt, El spune: fiți sfinți, căci eu sunt sfânt. În sfințenia Lui așteaptă ca eu, ca tu să trăim la fel. Confirmarea minunii este prin cei ce au văzut, confirmarea minunii este prin verificarea timpului, a momentului. Am experiența aceasta personală în viața mea, biserica este martoră, când Dumnezeu m-a vindecat la clipeala ochiului, de la distanță, din Denver, când frații s-au rugat acolo pentru mine și m-a vindecat în spital, în UCI, și m-a trezit din semicoma în care mă găseam. Pentru că Dumnezeu are putere și Dumnezeu este același, mărit să fie numele Lui. Și apoi în al patrulea rând și în ultimul rând, care sunt consecințele minunii? De ce ne vindecă Dumnezeu? De ce face Dumnezeu minuni cu noi? Să rămânem tot așa sau să trăim cum vrem noi? Cred că am spus lucrul acesta, dar vi-l reamintesc pentru că se potrivește cu mesajul cu care stau în fața dumneavoastră. Când eram student aici în Statele Unite la master, în timpul, era în Tennessee, în timpul vacanțelor, frații din români din Chicago și cei din Detroit mi-au arătat multă bunăvoință. Veneau 700-800 de mile, că atâta este distanța din Chicago până în Cleveland, Tennessee, unde eram eu la facultate, venea unul sau două persoane ca să nu adormă la mașină, veneau cu mașina, mă luau și mă duceau să petrec vacanța cu ei și să slujesc în cuvântul Domnului cu ei. Într-una din aceste vacanțe am predicat cuvântul Domnului aproximativ 10 zile, în fiecare seară. Cât am stat acolo, frații s-au adunat în fiecare seară. Era o singură biserică în Chicago, două biserici, dar una era mai mare. Biserica aceasta nu le-a fost greu să vină în fiecare seară, era plină biserica în fiecare seară. Și la sfârșitul serviciului divin făceam rugăciuni pentru nevoile lor și ungeri cu unt de lemn. Într-una din aceste seri, când s-a terminat serviciul divin și m-am dus în față să mă rog pentru cine a ieșit în față, am văzut că vine spre mine un bărbat român, că îl știam, și cu lângă el era un bărbat asiatic. Am întins mâna, am dat mâna cu românul, că el și-a întins mâna, și am întins și spre asiatic. Dar am văzut că el nu mi-a întins de mână. Și fratele român a zis: este orb. I-am căutat eu mâna, i-am strâns mâna, l-am întrebat cum s-a simțit la biserică, dacă a mai fost într-o biserică, dacă a primit cuvântul Domnului. Și
omul acesta mi-a zis așa: domnule pastor, vreau să vorbesc cu tine câteva lucruri, dacă mi-este permis. Am zis să termin de rugăciunile cu ceilalți și apoi să mă pot ocupa de tine. M-am rugat cu frații care au ieșit în față, când am terminat m-am dus la ei doi, ca să nu-i fac pe ceilalți să aștepte. Și omul îmi spune așa: eu nu m-am născut orb. Avea ochii deschiși, m-am scunde, nu vede. Nu m-am născut orb. Am orbit de aproximativ un an de zile. Și a zis așa: eu am avut patima drogului și a alcoolului. Și când n-am mai avut bani, într-o zi, la serviciu, deci la fabrica unde lucra acolo în Chicago, împreună cu un coleg de-al meu care lucra la vopsitorie în fabrica aceea, și pentru acolo la vopsitorie folosea alcool metilic, este alcool industrial, care topește vopselele, dizolvă plasticuri. Deci, a spus, un colegul meu a adus un litru de alcool metilic și noi doi l-am băut. Colegul meu a murit în ziua aceea, pe mine m-au dus în comă la spital și m-au dezintoxicat, m-au spălat, au făcut ce au știut doctorii. M-am trezit din comă după câteva zile, dar am rămas orb, am orbit. Și am auzit că dumneavoastră vindecați bolnavi și am venit să mă vindecați și pe mine. Și am spus, vă spuneți, eu nu vindec bolnavi. Bolnavi îi vindecă Domnul Iisus Hristos. Eu mă rog pentru bolnavi, al cel ce vindecă este Domnul Iisus, dar eu cred că El vindecă bolnavi, de-aia mă rog pentru ei. Și a zis, atunci pentru mine vreți să vă rugați? Și am zis, sigur că mă rog, dar uite, trebuie în primul rând să îl acces pe Domnul Iisus Hristos ca mântuitor personal. Și am vorbit vreo 10-15 minute ce însemnează să te încrezi în Domnul și să-L primești, pentru că el era budist, am aflat că este budist. Și omul acesta, sigur, necăjit fiind, orb fiind, a zis, da, zice, îl primesc și eu. Însă în inima mea am simțit că nu-i ceva real ce-mi spune. Duhul meu nu se potrivea cu Duhul lui. Și am simțit că trebuie să-i pun o întrebare specială. Și am pus întrebarea aceasta și am spus, domnule, eu mă rog și am să te un cu un de lemn. Mi-a explicat ce este ala. Dacă Domnul te vindecă, ce ai face tu dacă Domnul te vindecă în seara aceasta? Care ar fi primul lucru pe care tu l-ai face de bucurie că te-a vindecat Dumnezeu? Și am rămas, cum zice românul, tablou. Mi-a zis, domnule pastor, dacă mă vindecă Iisus ăsta al tău de care tu vorbești, în seara aceasta, primul lucru pe care îl fac, mă duc la un cinematograf porno, pentru că vreau să văd un film din acela pornografic. Am zis, domnule, nu te supăra, dar Domnul Iisus nu te vindecă. Dumnezeu nu vindecă ca să ne satisfacă curiozitatea și plăcerile noastre carnale. Dumnezeu vindecă ca să ne apropiem mai mult de El. Dumnezeu vindecă și face minuni cu noi ca să-i cunoaștem puterea Lui cea mare. Dumnezeu vindecă și face minuni cu noi ca să înțelegem cât de mult ne iubește și ne vrea pentru El. Dacă Domnul îți face bine, cum să-ți faci tu rău? Consecințele din această istorie este că vindecarea a avut loc, casa întreagă s-a umplut de bucurie, tatăl acestui copil a crezut în Domnul Iisus Hristos, a vorbit cu casa lui și toată casa au crezut în Domnul Iisus Hristos, o familie salvată, glorie Domnului. Acestea trebuie să fie consecințele
întâlnirii tale și ale mele cu Dumnezeu. O schimbare radicală în viața noastră, o transformare radicală în viața noastră. În concluzie, circumstanțele pot să fie cele pe care tu le știi despre tine, poate o contracarare a încrederii tale în Domnul. Ai zis, în ziua de astăzi mă duc și spun Domnului: Doamne, te rog, îndură-te de mine, și am să-i spun păstorului să-mi facă ungeri și să se roage cu mine. Și tocmai când venea aici, te-a întâmpinat careva și te-a servit cu un cuvânt, cu o vorbă sau cu o privire, ți-a luat toată credința și tot zelul. Și ai zis, mă, eu am venit să mă pocăiesc și uite ce se întâmplă în casa Domnului. Contracararea aceasta a fost de natură să se vadă credința ta. Rămâi tu încrezător în Domnul sau în cei care au vrut să te depărteze de Domnul? Cuvântul puterii. Domnul are un cuvânt pentru tine. Da, te iubesc. Te vindec. Îți port de grijă. Și cuvântul acesta este al tău, este pentru tine. Și apoi vei participa la confirmarea credinței tale, pentru că în fața celor de lângă tine, în fața familiei, în fața membrilor din familie, în fața celor care au cunoscut situația ta și cazul tău, în fața lor va avea loc această minune, iar rezultatul trebuie să fie: nu să te grăbești să mergi să faci rău, nu să te grăbești să fugi la păcat. Rezultatul trebuie să fie să mă grăbesc să mă apropiu de Domnul. Când Asaf a aflat în sfârșit că în necazul lui și în tulburarea lui, Domnul era lângă el în toată perioada aceea de timp, Asaf a zis: iartă-mă, Doamne, m-am purtat ca un dobitoc, traduce Cornilescu, ca un animal fără minte. Însă Tu ai fost întotdeauna cu mine. M-ai ținut de mâna dreaptă ca să nu cad. Și de aceea el zice: cât despre mine, de aici încolo, fericirea mea este să mă apropiu de Domnul. Pe Domnul îl fac culmea bucuriei mele. Ești tu gata să faci lucrul acesta? Atunci Domnul se atinge de tine, de viața ta. Poate ai depresie, poate ești dependent de droguri, poate suferi în trupul tău și nu știe nimeni, numai tu știi, recent ai primit vestea aceasta, ești într-o situație relațională diferită, ești într-o condiție disperată, financiară. Domnul are toate lucrurile în mâna Lui și are toate binecuvântările pentru tine în mâna Lui. Ți le dă ție, pentru că El este bun și te iubește, cu scopul ca să te faci cu adevărat o făptură nouă și să fii statornic în această hotărâre. Așa cum acest slujbaș împărătesc a zis, mi-a zis Domnul: du-te acasă, fiul tău trăiește? Sunt liniștit, fiul meu trăiește. Și pentru că Iisus trăiește, și noi vom trăi. Și noi trăim, amin? Ne ridicăm în picioare. Și aș vrea să ne rugăm Domnului. Dar poate că este cineva care are nevoie de o atingere specială în dimineața aceasta. Timpul ne permite, haide în față, vino înaintea Domnului, vino aici pentru că vrem să ne rugăm cu tine, vrem să cerem îndurarea Domnului peste tine. Domnul este plin de milă și de îndurare, plin de bunătate. Domnul se bucură, zice profetul Ieremia, mă voi bucura să le fac bine și nu rău. Vrea să-ți facă bine și ție. Dacă mai este cineva, altcineva pe lângă fratele Florin, vină în față, pentru că Domnul vrea să te binecuvinteze și să se îndure de viața ta, de casa ta, de mădularele tale, de problemele tale. Și o face pentru că are putere, o face pentru că te iubește, o face pentru că vrea să arate poporului său că el nu s-a schimbat, este același, ieri, azi și în veci. Poate ești opresat de cel rău, vino cu problema ta înaintea Domnului. Domnul are putere să îndepărteze influența și atacurile celui rău. Toată puterea o are Iisus Hristos
în cer și pe pământ. Veniți mai în față, fraților, veniți mai în față, ca să încapă și alții acolo, pentru că, uite că numărul crește. Și mă bucur și mă rog Domnului, cuvântul pe care l-am vestit prin mila Domnului, să intre în inima ta, să intre în conștiința ta și să-i dai voie lui Dumnezeu să se ocupe de tine, ca să te binecuvinteze. Dacă mai este cineva în seara, în dimineața aceasta, într-o situație specială, având nevoie de intervenția Domnului, veniți acum în față. Veniți pentru că vrem să ne rugăm pentru viața voastră, pentru situația voastră, pentru toate problemele cu care veniți înaintea lui Dumnezeu. Începem rugăciunea. Ne rugăm cu toții Domnului, ne rugăm unui Dumnezeu care ne iubește și care poate, mărit să fie numele Lui. Și când rugăciunea în comun se încheie, rog pe fratele păstor Claudiu Mișca să rostească numele Domnului peste cei ce au ieșit în față și peste toată biserica. Acum ne rugăm cu toții Domnului. Aleluia!